Vă rog frumos, Paștele acesta să mâncați drop de miel sau de pui. Ce vreți voi? De pui. Vă salut, prietenii mei gurmanzi. După ce ați văzut rețeta de drop de miel, astăzi o să pregătim drop de pui la serie acasă. Începem rețeta, urmăriți-mă cu atenție să vedeți ce bunătate scoatem și astăzi aici. Haideți să vedem ce ingrediente folosim. Prima dată, verdeața este cea mai importantă. O legătură de usturoi verde, ceapă verde, pătrunjel, mărar și acum carnea de miel o schimbăm cu puiul. Aici am ficat de pui. Sunt aproximativ 600 de grame, 100 de grame de inimă de pui. Aici am pipote. Le-am spălat, le-am curățat și le-am ținut înainte aproximativ 20 de minute în apă cu sare le-am acum. Aici eu nu folosesc piept de pui. Puteți să folosiți piept de pui, dar eu folosesc pulpa de la pui. Am desosat-o, i-am scos osul, deoarece e mult mai gustoasă decât pieptul de pui. Și o să o folosim. Ou am pregătit 4, dacă este nevoie mai folosim. Piper, sare, ulei, puțin unt pentru prăjit, 2 foi de dafin și piper pentru apa la fiert. Și începem. Nici nu mai opri, te rog, începem să vedem. Aici am pus o cratiță cu apă la fiert. Îi adăugăm puțină sare, îi adaug foile de dafin și piperul. Puteți să puneți și ienibahar dacă aveți. Și acum eu ce o să fac? O să scurg apa la pipote, bine spălate, au stat în apă cu sare. Și adăugăm pipotele aici la fiert. Tot aici o să adaug și pulpița mea de pui. Le acopăr și le lăsăm să fiarbă aproximativ 30 de minute. O să vă spun cât timp a fiert. Între timp, continuăm cu celelalte. Ficatul și cu inima, eu o să le prăjesc, să scoatem puțin. Cum ați văzut la rețeta de drop de miel, eu aici separ partea verde de cea albă. Pe aceasta nu o să o călesc, iar pe cea albă, la fel la ceapă și la usturoi, o să le călim puțin cu unt și cu ulei. Da? Haideți, încep să le tai mărunțele. Bun, procedez la fel și cu ceapa. Îi tăiem partea albă, o să o tocăm, iar partea verde o tocăm și o dăm prin mașină. Ce vreau să vă spun? Dacă voi vreți să faceți drobul, să le tăiați toate mărunt, perfect. Eu prefer să le dau prin mașină. Haideți, facem la fel și cu ceapa. Pe acestea aici mai tăiem un pic. Și pe acestea eu o să le tai mărunt. Vedeți, am tăiat partea albă mărunt, iar pe cele verzi le tăiem cum vreți, pentru că eu o să le dau prin mașină. Dacă vreți, tăiați-le mărunt și nu le mai dați prin mașină. Imediat începe să spumeze, să fiarbă și luăm spuma la pipote. Da? Luăm spuma, să mâncăm și drop de pui, prietenii mei gurmanzi. Cei care nu iubiți carnea de miel, aici aveți o alternativă, drobul din carne de pui. Mărarul bine spălat și pătrunjelul, începem să le tocăm și pe ele mărunt. Pe acestea nu o să le mai dăm prin mașină, le tăiem mărunt direct. Am tăiat mărarul, acum tai și pătrunjelul, după care trecem să prăjim dropul. Dropul nu, ficatul. Haideți. Mie cât îmi merge mâna aici la tăiat, voi abonați-vă la serie acasă, dați-mi un like și distribuiți-o și cu prietenii voștri să vadă și ei cum prepar eu dropul de miel. Vedeți? Nu trebuie să-l prepar. Și acum începeți așa și îl tocăm mărunt ca la kebab. Da? Vă invit să vedeți și rețeta de Adana Kebab. Gata, am făcut puțină ordine. În bucătăria așa ai făcut, ai spălat. Haideți să vedeți, continuăm cu prăjitul. Prima dată dăm drumul, adăugăm untul, aici într-o cratiță, puțin unt tișor, puțin ulei. Și în timp ce se topește untul vă explic. Acum trebuie să prăjim ficatul și inimioarele. După aceea trecem cu ceapa. Ouăle cred că v-am spus la început. O să vedeți cum le folosim. Verdeața o avem aici. Ouleu, ia uite ce am făcut. Ia uite ce am făcut cu vorba. Se mai întâmplă, prietenii mei gurmazi. Gata. Am rezolvat cu micul incident. Untul este aproape topit. Și prima dată eu nu le amestec. Adaug inimioarele. Spălate, curățate și bine uscate. Ca să nu băgăm apă aici. Și le prăjim. Gata. Am prăjit inimile pe o parte și pe alta, vedeți ce frumoase au ieșit. Acum o să le scoatem. Și în același ulei, dacă este nevoie, mai adăugați puțin ulei, puțin unt, imediat o să mai îmi pregătesc. Și adăugăm ficăciorii noștri la prăjit tot aici. Bine uscați și ei, da? Așa. Peste inimioare nu o să le pun sare de moment, o să le pun puțin piper. Piper proaspăt măcinat.
Așa să-și tragă gustul de piper. Și aici peste ficăcior la fel. Sare nu le punem să nu se întărească, le punem piper. Gata, am lăsat și ficatul și a lăsat apa. El bine, după aia și-a tras-o. Uitați, o parte pe alta. Și acum îl scoatem. Le lăsăm la o parte cu inimioarele. Aici în același sos, în același ulei, eu îi mai adaug puțin unt și începem să călim ceapa. Și îi adăugăm ceapa și usturoiul, partea albă doar. Punem și puțină sare. Am 5 minute și terminăm și carnea de fiert. Ați văzut, în jumătate de oră am făcut tot. I-am oprit focul la ceapă, am prăjit-o puțin, s-a făcut transparentă, o dăm la o parte. Iau și carnea de la foc, imediat o scot și o lăsăm să se răcească. Exact 30 de minute. Cum v-am spus, o să le dau prin mașină și odată date prin mașină, la cuptor să fac imediat. Gata. S-a răcit carnea, s-au răcit măruntaiele, ficatul și inima și acum eu trec să le dau prin mașina de tocat cu sita cea mai mare. Cum v-am spus, voi dacă vreți tăiați-le mărunt, dar m-am uitat în rețetarul general din 1962 și se pregăteau la fel, prin sita cea mai mare. Gustul este mult mai bun. Orice ați spune voi, se impregnează mult mai bine gusturile între ele. Fiecare le face cum vrea. Eu încep să le dau prin mașina de tocat. Gata. Am dat totul prin mașină, le lăsăm aici. Ce vreau să vă arăt? Ce n-am dat prin mașină? Mărarul și pătrunjelul, pentru că le-am tăiat mărunt. Le punem aici și acest sos care a rămas de la ficat să nu-l aruncați. Sos cu unt, le puneți aici. Imediat și încep să-l frământ. Bun, haideți să vedeți. Eu, dintre cele 4 ouă, am spart doar 3. Le amestec puțin și le adăugăm aici. Dacă tăiați ingredientele mărunt, s-ar putea să absoarbă mai multe ouă. Dacă e nevoie, îl pun și pe celălalt. Îi adăugăm sare. Aici controlați sarea. Piper. Eu îl pun așa, ca să pot să control. O linguriță plină și jumătate. Cum am spus la drobul de miel, voi trebuie să-l controlați să gâdile la limbă. Și acum ce vă recomand? Cu mâinile bine spălate, la voi acasă, mai ales că pe voi nu vă vede nimeni acolo, amestecați-le cu mâna. Mult mai bine decât cu lingura. Haideți. Gata. Eu le-am amestecat bine, haideți să vă arăt. Nu mai pun ou, cum am spus la drobul de miel. Vedeți? Nu se lipește de mâini, este bine închegat. Dacă le tăiați în cubulețe, cred că aveți nevoie de mai mult ou. Voi comprobați-l dacă e nevoie, probați-l, dacă e nevoie, puneți mai mult ou. Altceva ce vreau să mai spun. Am mai adăugat piper. Gustul de piper trebuie să-l dați aici, acum. Să vă gâdile la limbă un pic. Îl gustați și dacă gâdile la limbă, sarea să fie în sub punctul, o să mâncați ceva bun. Haideți să vedeți. Tava. Eu îmi iau o tavă de cop și o ung cu unt. Fără hârtie de cop. Nu puneți hârtie de cop aici. Lăsați untul să intre în drop. Încă ceva. Dimensiunile 25 pe 10 pe 8 cm. Haideți. O tapetez cu unt și imediat o punem în tavă. Avem totul pregătit și acum începem să umplem tava noastră cu drop. Ce nu v-am spus aici, dar v-am spus-o la rețeta de drop de miel, eu ouă fierte nu folosesc pentru decor. Deoarece pe masa de Paște avem ouă pe toate părțile. Avem ouă roșii, aici avem ouă înăuntru, o să pun un ou pe deasupra. N-are rost să mai punem ouă pentru decor. Eu aici vreau să mănânc carne, vreau să mănânc acest drop. Și încă o idee ce vă dau, dacă chiar vreți să puneți ouă pentru decor, folosiți ouă de prepeliță, micuțe, ceva subtil pentru decor. Dar eu nu o să folosesc așa. Gata. Eu am terminat toată compoziția pentru tava mea perfectă, uitați, am umplut-o bine de tot. Oul care mi-a rămas al patrulea, îl bat bine, punem acest ou, cum am făcut la dropul de miel, pe deasupra. Aici așa, îl întindem bine. Și vă spun că eu l-am gustat. Aici, iară, mâncați bine, prietenii mei gurmanzi, vă recomand să probați această rețetă de drop de pui. Este o bunătate cu pulpița, cum am pus și cum am prăjit ficatul separat și l-am fiert. Credeți-mă, doar aici trebuie să-i dați gustul voi de piper, pentru că e foarte important să-i dați gustul de piper și de sare. Acum ce fac? Îl introduc în cuptorul preîncălzit la 175 de grade, în cazul meu, între 175 și 180, cu ventilație, temperatură de sus și de jos, și îl las în jur de 40 de minute. O să vă spun exact cât timp l-am lăsat. În cazul meu, l-am ținut la cuptor 40-45 de minute. Depinde de cuptor. Dacă aveți cuptor pe gaze, la un foc mediu spre mare, îl lăsați până vedeți că se coace bine pe deasupra. Dar timpul la mine a fost 40-45 de minute. Îl las să răcească, prietenii mei gurmanzi, și trecem la momentul cel mai așteptat. Haideți să vedem dacă reușim. Ole! Excelent! Încă trebuie să-l mai lăsăm puțin la frigider și trec imediat la momentul cel mai așteptat. Haideți să-l mai tăiem, bucățele mici.
Așa. Prezentăm și bucățelele. Vedeți? Deci e dat prin mașină, se vede destul de gros, foarte frumos și cu acestea spuse, sacrific și ultima bucățică. Prietenii mei gurmanzi, vă rog frumos, Paștele acesta să mâncați drop de miel sau de pui, ce vreți voi. Nu uitați, oriunde v-ați salvat, sunteți iubiți, Paște fericit! Vă pup, prietenii mei gurmanzi, sunteți iubiți!